La lucrările mese rotunde au participat experți în domeniu, analiști economici, manageri, patronii unor întreprinderi, reprezentanții autorităților publice locale și ai mass media. Participanții la dezbateri și-au prezentat viziunile și argumentele în ceea ce privește impactul crizei mondiale asupra Republicii Moldova. Președintele Alianței Moldova Noastră, Serafim Murechean, a menționat faptul că guvernarea comunistă continuă să ducă în eroare opinia publică atunci când susține că Republica Moldova nu este afectată de criza mondială și că salariul mediu pe țară este de $300 americani. Această criză a afectat nu numai Republica Moldova, dar și acele state unde cetățenii Republicii Moldova astăzi muncesc, bineînțeles fiind goniți de nevoile acestea cu care se confruntă în patria lor, muncesc după hotare. Deci aici sumele remitenților vor scădea brusc, dar aceasta a fost probabil unica sursă de supraviețuire a cetățenilor Republicii Moldova și acum, bineînțeles, cu acele $300, una din gogoașele forte ale guvernării comuniste, știți că la ultima fericită întâlnire a președintelui Partidului Comunistilor cu poporul, la o emisiune televizată, unde el a declarat că deja salariul mediu pe Republică este de $300. Cu toate că nu este chiar așa, este bine știut care este salariul mediu în descreștere, cu părere de rău. Potrivit experților participanți la masa rotundă, menținerea artificială a coteleului moldovenesc după alegerile parlamentare 2009 va duce la o devalorizare dureroasă pentru economia națională, dar și pentru cetățenii de rând. Valeriu Cosarciuc, ex-viceprim-ministru al Republicii Moldova, a menționat că numai în lunile ianuarie și februarie 2009, Banca Națională a Moldovei a cheltuit $220 de milioane din rezervele valutare naționale pentru a menține cursul leului moldovenesc. Deficitul bugetar în ultimele 2 luni a fost de 14%, indice care ar trebui să-i pună în gardă pe oficiali. În orice țară din lume, un deficit bugetar mai mare de 5% este un semn de criză profundă și motiv de îngrijorare națională. Valeriu Cosarciuc a subliniat că un alt indice al impactului negativ pe care îl are criza asupra Republicii Moldova este faptul că numai în ultimele 3 luni ale anului trecut au rămas fără un loc de muncă 110.000 de persoane, iar agenții economici din domeniul construcțiilor s-au pomenit fără lichidități. În scopul evitării și diminuării efectelor recesiunii economice globale, Alianța Moldova Noastră va implementa mai multe acțiuni, printre care: noi propunem și conform programului de guvernare să avem rata de impozitare pentru venitul persoanelor fizice de 7%, o rată unică. Și după calculele noastre, care noi le-am făcut, asta va permite ca în buzunarul cetățenilor Republicii Moldova să rămână în jur de 500 milioane de lei. Pentru a începe o afacere, mai ales în Republica Moldova, atunci când nu ai un capital inițial, este foarte important să ai un fond de garantare a împrumuturilor bancare pentru întreprinderi mici și mijlocii. Și în planul nostru anticriză, noi ne-am propus ca să constituim acest fond, ca să putem ajuta cei care, de pildă, astăzi doresc să constituie întreprinderi mici și mijlocii, ca să-și înceapă această activitate și să aibă acest fond de garantare pentru garantarea credită, fiindcă cei care sunt începători nu prea au ce pune în gaj pentru ca să-și crediteze afacerea și astfel să-și înceapă o activitate de creare a locurilor de muncă. Masa rotundă organizată de Alianța Moldova Noastră este o primă consultare cu experți în domeniu în ceea ce privește posibilitățile evitării impactului negativ al crizei globale asupra economiei naționale. Astfel, Alianța Moldova Noastră încearcă să clarifice tabloul real în care se află societatea pentru a putea diminua atunci când va accede la putere efectele cataclismului pe care guvernarea comunistă îl ascunde.